Salutare, prieteni! Suntem în Retimno, un orășel de pe insula Creta. Astăzi vom descoperi cele mai frumoase locuri din Retimno, dar și împrejurimile acestuia. Eu voi rămâne în oraș și voi încerca să-mi petrec timpul așa cum ar face un student. Iar eu voi închiria o mașină și voi descoperi împrejurimile acestui oraș frumos. Așadar, să începem! Retimno este al treilea oraș ca dimensiune de pe insula Creta, după Heraclion și Hania. E situat pe coasta de nord, reprezentând un centru istoric bine conservat cu influențe venețiene și otomane. Orașul impresionează prin străzi pietruite, priveliști panoramice, plaje întinse cu nisip fin. Altfel spus, este o combinație perfectă de istorie, cultură, gastronomie cretană tradițională și relaxare. Retimno este considerat și capitala culturală a Cretei și găzduiește an de an festivaluri renascentiste. Pentru iubitorii de artă și istorie există muzee, biserici și ruine ușor accesibile la pas. Astfel, orașul oferă experiențe variate pentru toate gusturile, de la relaxare pe plajă la explorare culturală și culinară. Arhitectura din Retimno este o combinație armonioasă dintre stilul venețian și otoman. Și asta pentru că Republica Venețiană a cucerit Creta în secolul al XIII-lea, motiv pentru care majoritatea orașelor și satelor păstrează încă trăsături arhitecturale din acele vremuri. Iar Imperiul Otoman a ocupat insula în 1669, menținând controlul până în anul 1898. Retimno este numit oraș al contrastelor, pentru că aici se întâlnesc armonios vechiul cu noul. Pe de o parte, orașul vechi este ca un labirint pitoresc de străduțe înguste, cu o atmosferă istorică, magazine tradiționale, cafenele, păstrând atmosfera de oraș mic și autentic. Iar pe de altă parte, orașul are plaje moderne, taverne cochete și viață culturală vibrantă. Această combinație face din Retimno un loc unic, unde trecutul și prezentul se întâlnesc armonios, iar fiecare colț spune o poveste, fie ea veche sau nouă. Unul dintre cele mai frumoase locuri din inima orașului vechi este Fântâna Rimondi, construită în anul 1626 de guvernatorul venețian Rimondi. Pe atunci, această fântână alimenta întregul oraș cu apă potabilă. Fântâna Rimondi are 3 sculpturi în formă de capete de leu, din care curge și astăzi apă rece. Fântâna Rimondi reprezintă nu doar un obiectiv turistic popular, ci și un loc unde să te răcorești puțin. Iar dacă ești cu mașina, poți merge să te răcorești la lacul Curnas, aflat la doar 23 de km de Retimno. Este singurul lac cu apă dulce de pe insula Creta. Lacul are o lungime de aproximativ 1 km și o adâncime de până la 22 metri. Se află în apropiere de satul Curnas și este un loc cu adevărat spectaculos. Poți explora lacul cu hidrobicicleta ori caiacul, poți înota în apele turcoaz sau doar să te bucuri de liniște pe plajă, savurând peisajul din jur. Lacul Curnas e un loc perfect unde te poți relaxa și bucura de natura din Creta. În timp ce Rinat admiră natura deosebită a insulei, eu continui să descoper locurile istorice din Retimno, iar unul dintre aceste locuri este și cetatea Forteța. Fortăreața din Retimno a fost construită în secolul al XVI-lea de către venețieni pentru a se apăra de otomani.
Citata forteță are o combinație armonioasă dintre arhitectura venețiană cu cea otomană și include moscheea Ibrahim Khan, construită pe locul unei foste catedrale venețiene. Astăzi, forteța este una dintre cele mai bine conservate fortificații din Creta și oferă o priveliște spectaculoasă asupra mării și a orașului, fiind un obiectiv de neratat pentru orice turist. Așadar, eu voi continua să explorez orașul. Între timp, eu am pornit din nou la drum, de data asta spre Arghirupole, aflat la aproximativ 15 minute de mers cu mașina de la lacul Curnas. Arghirupole este un sat pitoresc renumit pentru izvoarele și cascadele sale spectaculoase, dar și pentru atmosfera sa liniștită. Acest sătuc montan este construit pe ruinele orașului antic Lapa, unul dintre cele mai importante orașe din epoca romană și bizantină. În jurul izvoarelor, localnicii au amenajat taverne în care poți savura preparate locale pregătite cu apă din izvor. O adevărată experiență autentică cretană. Vorbim puțin și despre bucătăria cretană. Este una dintre cele mai sănătoase din lume, bazată pe ingrediente locale, proaspete și naturale. Gastronomia locală include o mulțime de legume, fructe, măsline, ulei de măsline, brânzeturi locale și inclusiv plante sălbatice din munții Cretei, folosite pentru a da gust mâncărurilor tradiționale. Aceste plante sălbatice oferă arome unice și numeroase beneficii pentru sănătate. Dacă vreți să gătiți în vacanță, atunci să știți că în Retimno puteți face piața în zilele de joi și sâmbătă, unde veți găsi produse proaspete din grădina oamenilor de la țară. Dacă însă preferați să luați masa la o tavernă și vă întrebați unde să mergeți să mâncați, atunci trebuie să vă spun că în Retimno sunt foarte multe taverne cu mâncare tradițională delicioasă. Dar eu am o altă idee. Întâi de toate, m-am oprit să beau un suc răcoritor, după care voi merge în Bale. Da, ați auzit bine, în Bale. Nu în Indonezia, ci aici în Creta este un sătuc cu același nume, Bale, care are plaje frumoase și natură deosebită. Natura din sudul Cretei este considerată cea mai frumoasă, motiv pentru care, după Arghirupole, am pornit spre Lutro, un sat pescăresc situat pe coasta sudică a insulei. Pentru a ajunge acolo, am lăsat mașina în portul din Sfachia și am mers cu barca, fiind singura opțiune de a ajunge în Lutro. Apropo, pentru parcare am plătit 5 euro pentru toată ziua, iar biletul tur-retur pentru feribot a costat 10 euro. Sătucul Lutro a fost de-a lungul timpului un loc important pentru pescari. Lutro are un farmec aparte, având case albe, atmosferă relaxantă și aer curat, fiind un loc ideal pentru a te conecta cu natura. Deși plaja satului este mică și cu pietre, locul este foarte apreciat pentru relaxare și frumusețea peisajului marin. Plajele sunt foarte faine, apa este foarte curată, chiar dacă este un pic mai rece, dar se merită. Deși sudul Cretei impresionează prin natura sa de neegalat, aproape de Retimno, la doar 30 de minute cu autobuzul, se află la fel un sătuc pescăresc, ce merită cu siguranță o vizită. Bali este așezat într-un golf larg și oferă 4 plaje cu nisip fin, potrivite în special pentru familii cu copii.
Denumirea Bali își are originea în limba turcă și înseamnă miere, iar zona a fost numită astfel datorită numeroșilor stupi de albine. În alte interpretări se crede că Bali provine de la cuvântul turcesc bâlâc, care înseamnă pește. Astăzi, de la un sat pescăresc, Bali s-a transformat într-o stațiune turistică modernă cu taverne, restaurante, magazine și facilități turistice. Portul satului oferă conexiuni cu alte zone ale insulei, iar atmosfera păstrează farmecul unui sat tradițional cretan. După ce m-am delectat cu ceva bucate tradiționale, am avut timp să mă bucur de plajă, soare și, desigur, să înnot în apa cristalină a mării. Iar eu, după Lutro, am hotărât să rămân în Sfakia pentru cină. E un loc cu peisaje care îți taie respirația. Ce-i drept, apa mării e mai rece decât în alte părți ale insulei. După ce m-am bucurat de o cină gustoasă, am admirat un apus de neuitat. Astăzi am explorat orașul Retimno, un oraș plin de istorie care te încântă cu tradițiile și bucătăria cretană. Am admirat natura spectaculoasă a Cretei, sătucurile pitorești, dar și plajele superbe. A fost o zi întreagă de descoperiri care ne-a arătat că, indiferent dacă alegi să călătorești cu autobuzul sau să închiriezi o mașină, insula Creta te surprinde mereu cu locuri de poveste, mâncare foarte bună și oameni minunați. Evharistume Poli Criti. Mulțumim foarte mult, Creta!